Bună, dragele mele! Bine ați venit pe canalul meu! Numele meu este Ionescu Georgiana și vreau să vă arăt în acest tutorial cum încurăț eu unghiuțele și mai exact cu zona cuticulei și cum pregătesc cuticula pentru aplicarea gelului. După cum vedeți, am schimbat bitul pentru că tocmai ce mi-am îndepărtat gelul și voi schimba bitul cu unul cu zona cuticulei, unul cu capăt subțire și această tehnică se face prin rotire la orice tip de freză. Eu voi folosi astăzi noua mea freză și anume B135 Strong. Este o freză fabricată în Coreea, este originală, v-am mai povestit de aceasta și în tutorialul anterior unde am îndepărtat gelul. O puteți achiziționa și voi de la firma Munli. Nu aveți, din păcate, pentru această reducere, însă aveți reducere pentru toate celelalte produse și anume oje, geluri și orice alt tip de produs, în afară de kituri și de sterilizator. Pentru aceste două produse nu beneficiați de reducere de 15% prin codul Georgiana. Codul se poate folosi de maxim 3 ori, să rețineți acest lucru și multă baftă la cumpărături. Cum veți putea folosi această freză și care sunt diferențele? Ei bine, din punct de vedere tehnic, adică al folosirii acesteia, nu este nicio diferență. Rotirile se vor face în partea stângă, de la jumătate în partea stângă și de la jumătate în partea dreaptă. Astfel se folosește o freză în mod corect, nu stricăm nici patul unghial și nu afectăm în niciun fel unghia. Mare atenție când folosiți freza, să o folosiți în mod corect. Este adevărat că și eu la început o foloseam într-un mod haotic și pe măsură ce m-am documentat și a trecut timpul, prin experiență și prin exercițiu mi-am dat seama că trebuie să folosesc freza într-un mod corect pentru că altfel afectez patul unghial și nu este de dorit. Astfel, freza o vom folosi începând de la jumătate în partea stângă, cu rotații spre partea stângă și de la jumătate spre partea dreaptă, nu în sens invers. La ce ne ajută această etapă de curățare a cuticulei? Ei bine, fără această etapă nu am putea avea rezultate foarte, foarte bune, pentru că riscăm să ni se lipească gelul de zona cuticulei sau de orice altă impuritate care a pătruns acolo și ulterior să ne ia aer, ceea ce nu ne dorim. De aceea trebuie întotdeauna să curățăm foarte bine zona cuticulei și să fim foarte dure la acest capitol, pentru că în funcție de cum curățăm cuticula, rezultatele noastre vor fi pe măsură. După ce curățăm zona cuticulei cu ajutorul unui bit, care trebuie să fie unul subțire, așa ca al meu, trebuie să îndepărtăm și pielița. Dacă trebuie să reveniți după ce tăiați pielițele, nicio problemă, mai reveniți odată cu freza electrică și curățați zona de praf sau de orice altă impuritate care a mai rămas acolo. Trebuie ca întotdeauna, înainte de aplicarea gelului, zona cuticulei să fie curățată perfect. Nu trebuie să avem niciun fel de pieliță. Vă recomand de asemenea, înainte de a aplica gelul, să mai împingeți odată cuticula cu ajutorul instrumentului special pentru împins cuticula. Pentru că uneori riscăm să mai atingem chiar și așa zona cuticulei și atunci este de preferat să o împingem puțin mai mult decât este aceasta. Dacă aveți întrebări și nu înțelegeți ceva pe parcursul tutorialelor mele, vă rog să-mi scrieți, nu este niciun fel de problemă, vă voi răspunde în cel mai scurt timp și dacă de asemenea doriți să obțineți și alte informații pe care eu probabil le-am omis sau nu le-am adus în vedere în ultima perioadă, vă rog să mi le sugerați astfel încât să avem o colaborare cât mai plăcută și să fim de folos și eu vouă și poate și vouă mie. Aceasta este o întreținere pentru unghiuțele mele anterioare și este o parte din întreținere, este o parte în care eu mă ocup doar de zona cuticulei.
pentru că am vrut să vă arăt pe etape, astfel încât să fiu cât mai concisă și să nu trec repede peste etape și să uit să vă menționez un anumit lucru. Freza se folosește mai ales în zona cuticulei, se folosește la o viteză ceva mai redusă. Eu așa vă sugerez. Nu vă sugerez să folosiți aceeași viteză pentru îndepărtarea cuticulei cu viteza pe care o folosiți la îndepărtat gelul. Mare atenție, pentru că riscăm să atingem patul unghial, deoarece suntem foarte aproape de cuticulă și posibil să ne scape puțin de sub control bitul. Și atunci este de preferat să folosim o viteză mai redusă, mai scăzută. Ce aș putea să vă mai spun? În afară de această metodă, freza, o altă metodă de îndepărtare a cuticulei este forfecuța, dar forfecuța fără curățarea cuticulei cu ajutorul frezei și cu acest bit subțire nu prea are reușite. Trebuie să facem acest proces pentru îndepărtarea prafului și a tuturor impurităților ce se află sub zona cuticulei. Acest lucru nu-l vei putea face fără o freză electrică. Trebuie să ai în vedere acest lucru. Nu există un instrument sau ceva care să înlocuie această etapă. Dacă totuși nu ți-ai îndepărtat niciodată cuticula, ar exista anumite soluții pe care ai putea să le folosești pentru înmuierea cuticulei și apoi cu ajutorul forfecuței să reușești să îndepărtezi pielița și toate impuritățile ce se află în zona cuticulei. Dar nu este chiar 100% garantat că poate reuși orice persoană. Trebuie să ai o îndemânare anume, trebuie să ai puțină experiență pentru acea metodă. Eu voi folosi cleștișorul pe care l-am achiziționat tot de la Munli și sunt foarte încântată de el. Mi l-am achiziționat de foarte mult timp. Freza am primit-o de la ei pentru a o testa. Încă nu mi-am achiziționat-o, dar mi-aș dori să o pot achiziționa. Sunt foarte încântată de ea. Nu are aceleași vibrații pe care le are o freză obișnuită, fiind originală, probabil rotațiile sunt reale pe minut și atunci nu mai creează acea vibrație și disconfort pe unghie. Sunt foarte încântată de ea, îndepărtează foarte repede gelul și este o diferență remarcabilă între aceasta și o freză obișnuită pe care noi o găsim pe piață. Cleștișorul mă ajută mult mai mult decât forfecuța pentru că nu trebuie să-mi fie atât de mult teamă că mă voi răni și mi-este și mai ușor să îndepărtez cuticula, adică într-un timp mai scurt, pentru că este mai practic pentru mine, mult mai practic și ajunge exact în aceeași zonă precum ar ajunge și forfecuța. Fac acest lucru pentru toate unghiuțele și după această etapă, fiindcă tutorialul meu se încheie la această etapă și poate voi doriți să vă faceți întreținere acasă, după această etapă urmează aplicarea soluțiilor de pregătire a unghiei și anume Nail Prep și Primer 3 în 1 cu acid sau fără acid, depinde ce folosiți voi și ce nevoie aveți. Aceste soluții se usucă la aer, nu este nevoie să le uscăm în lampă UV sau LED. Au nevoie de 1 minut, maxim 2 de uscare, chiar și între ele, și abia apoi aplic un strat subțire pensulat de gel. Cel voi polimeriza și ulterior voi aplica și gelul de construcție și voi realiza construcția în sine. Fără soluțiile pregătitoare. Multe dintre voi m-ați întrebat dacă manicura voastră ar avea o reușită fără soluțiile pregătitoare. Ei bine, răspunsul meu este nu, din păcate. Nu cred că ați avea rezultate la fel de bune. Este un risc pe care vi-l asumați pentru că soluțiile pregătitoare au și ele rolul lor și anume a deshidrata unghia, a degresa unghia mă refer la partea unghii naturale, pentru că unde este gelul nu avem parte
care ne-ar împiedica atât de mult, dar fiindcă noi facem întreținere, avem și zonă cu unghie naturală și atunci acea zonă secretă anumite uleiuri ce ar putea face ca gelul să nu reziste atât de bine pe unghie. De aceea avem nevoie de soluții pregătitoare. Deci este alegerea voastră către ce mergeți, dar trebuie să aveți în vedere că unghia trebuie deshidratată și pregătită și ea pentru aplicarea gelului. Ce aș putea să vă mai spun? Nu uitați să vă abonați canalului meu. Vă sunt foarte recunoscătoare tuturor celor care mă urmăriți. Vă mulțumesc că am ajuns atât de departe alături de voi. Sper că am făcut lucruri bune împreună, sper că v-am învățat ceva și nu ceva greșit. Sper că ați reușit. Nu mi-ați scris chiar foarte multe dintre voi cu privire la acest aspect. Eu sper că am reușit ca multe persoane care m-au urmărit să prindă curaj și să își pună unghiuțele acasă și sper să primesc și din partea voastră feedback și anume că ați reușit să vă puneți unghiuțe acasă, că ați reușit să treceți peste această teamă și să aveți rezultate cât mai bune. Vă pupăcesc pe toate, pa, pa!